Vă salut, oameni frumoși! Astăzi vreau să vă arăt un ceas de la Festina, o marcă elvețiană de mare tradiție, marcă prezentă în peste 90 de țări. Festina vinde undeva la 5 milioane de ceasuri în fiecare an, așa că e o firmă cu prestigiu. Am un model aici, Sport, frumos ambalat. Mie îmi place cum e ambalat ceasul ăsta. Hai să-l scoatem afară. Așa arată. Arată bine. Înseamnă toate astea jos după el. Așa. Are o grămadă de etichete aici. Trei. Da, ca și specificații, deci asta este modelul F20515/2. Este un ceas quartz și are câteva materiale de calitate în componență, da? Oțel inoxidabil și are safir, geamul de safir, luneta din ceramică, are un foarte bun lum pus pe el, se vede foarte bine noaptea, cronograf funcțional, da? Și rezistență de până la 100 de metri la apă, cu siguranță, pentru că, foarte important, are coronița înșurubată. Deci e înșurubată ca și la ceasurile mai pretențioase, cu rezistență mult mai mare la apă. E foarte bine. Ca și alte specificații, are un diametru exterior mare, de 44 de mm și o grosime de 13 mm și o să punem și șublerul pe el. Da. Deci hai să-l și măsurăm. Am spus că are un diametru exterior al cărcasei de 44 de mm, dar unde avem 44? Avem aici la lunetă, care iasă puțin în exterior. Și asta este de 44 de mm. Dacă măsor carcasa, normal că am o dimensiune ceva mai mică de 43,4 mm. Da? Dar, cum am spus, luneta este puțin, depășește, diametrul lunetei depășește foarte puțin diametrul carcasei propriu-zise. Grosimea de 13, să vedem dacă și asta corespunde. Nu, este mult mai mică, 12,4, 12,5, da? Chiar arată așa mai subțire un pic. Este un ceas masiv, totuși este un ceas masiv, iar o dimensiune foarte importantă, ceea ce îl face într-adevăr un ceas mare, este distanța asta, lag-to-lag, care este peste 50 de mm, respectiv 51,6, aproape 52. Deci toate ceasurile cu un lag-to-lag peste 50 de mm sunt mari. Le putem considera ceasuri mari. Așa, hai să-l pun și la mână să vedem cum arată. Are o curea foarte robustă și ea,
nu e din silicon, e ceva cauciuc. E foarte elastică, deci se întinde bine, dar și stabilă și se simte foarte bine. Se simte chiar premium pe mână, da? Da, este 22. Da, deci lățimea curelei este de 22 de milimetri. Ok, proporțiile sunt relativ ok. Este foarte negru. Este foarte negru. Acum nu știu dacă și înăuntru are ceva ceramic, dar luneta este complet de ceramică. Ce-mi place la el, că avem și dată la el. Hai să-l dau jos. Deci avem și dată. Aici jos la între ora 4 și ora 5 poziționată. Avem indicii fluorescenți, care am spus că au un fluor foarte, foarte bun pe ei. Și oblic pe marginea cadranului interior avem orele trecute în format de la 1 la 12, iar pe exteriorul lunete avem minutele de la 0,5 până la 55, iar sus la ora 12 avem triunghiuri tipic pentru ceasurile de piloți, dar nu e cazul ăsta. Așa, pe spate avem unele inscripțiile tipice cu modelul, cu rezistență la apă și așa mai departe, material și toate cele. Cureaua și ea personalizată, festina, până și pe închizătoare, foarte frumos scris, festina, da? Una peste alta e un ceas foarte, foarte bine, foarte reușit. Ceea ce nu corespunde cu descrierea ceasului, pe unde am găsit descrierea, luneta nu este mobilă, deci nu se rotește, este fixă. Dar, hai să fim serioși, oricum nu este un ceas de scufundări, este doar până la 100 de metri, poți să mergi să înoți cu el, dar nu e indicat să îl scufunzi cu el. Una peste alta, este un ceas sport. Foarte reușit din punctul meu de vedere, Festina, o firmă nu de lux, dar totuși o firmă elvețiană cu renume care vinde foarte mult și are o grămadă de modele de ceasuri. Am ca și comparație tot un ceas sport de la Laco de 42 de milimetri și ăsta de 44, da? 42,5 cred că este de la Laco tot cu lunetă, da? Da, 43. 43,3, deci aproape la fel de mare astea. ,3, deci aproape la fel de mare. Și totuși eu zic că se vede puțin diferența, da? Deci e sesizabil mai mare Festina. Da, e cumva mai fancy, mai lucios și carcasa, oțelul și luneta față de asta, care este un ceas mult mai robust, dar nu putem vorbi, da, are altă rezistență la apă, alte specificații, alt preț. Nu putem să le comparăm direct, dar așa ca idee. Încă o dată mă repet, un ceas sport foarte robust, foarte bine făcut. Din punctul meu de vedere, un ceas pe care îl porți cu plăcere și arată bine și cred că este foarte prezent la încheietura mâinii, ceea ce cu siguranță va face să atragă privirile curioșilor și celor care sunt interesați de ceasuri. Da. Îl găsiți de exemplu pe Amazon,
în momentul de față, foarte ieftin, 137 de euro. Din punctul meu de vedere, mai mult decât accesibil cu materialele astea, da? Safir, ceramică, cronograf. Bun, că este cuarț, acum nu știu exact să vă spun cât ține bateria. Dar, una peste alta, un ceas, din punctul meu de vedere, foarte arătos. Așa că, dacă căutați un ceas sport, asta poate să fie o variantă pentru voi, Festina. Modelul vi l-am spus, cred că, sau nu vi-am spus modelul? Da. F205 15 pe 2. Ia uitați-l. Negru, este tot de negru. Zici că ar fi un ecran AMOLED acolo, nu e doar un cadran normal. Bun. Foarte bun și cronograful. E foarte interesant, dar vine în contrastul la negru la lucios cu acolo la cronograf, de jur împrejur, cercul ăla cromat foarte bine, mâinile cromate, umplute cu material fluorescent și secundarul cu roșu și acolo și el are material fluorescent înăuntru. Super, super cool. Încă o dată, un ceas frumos, luați-l în considerare atunci când căutați un ceas sport de buget, da? Putem spune un ceas sport de buget, dar e super cool ceasul ăsta. Mie place extrem de mult. Până data viitoare, mulțumesc că stați cu mine, că mă ajutați la creșterea canalului. Haideți mai departe cu un like, cu un subscribe. Vă doresc toate cele bune. Salutare!